Oglinda fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Invitata mea de astăzi la Oglinda fermecată este Raluca Aldea. Raluca Aldea este coregraf și profesor de dans, campioană de tango argentinian UK 2017 și mai nou deținătoarea împreună cu echipa Caminarte a titlului Tango to Istanbul World Cup la grup coregrafic. Bine ai venit, Raluca, și mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi alături de mine. Bine te-am găsit, Daniela, și mulțumesc din suflet pentru invitație. Iată, avem aici cupa adusă pentru România pentru prima oară la categoria grup coregrafic. Așa ceva nu s-a mai făcut și suntem mândri că ne-ai adus împreună cu echipa Caminarte acest titlu. Sperăm la mai multe, bineînțeles. Spune-ne, te rog, cum a fost? A fost o experiență foarte frumoasă și unică, pot să spun, pentru că pentru grupul nostru, așa separat, am mai fost la competiții, dar grupul nostru Caminarte a fost pentru prima dată la o competiție și a fost o experiență și din punct de vedere al, bineînțeles, competiției în sine, dar și din punct de vedere al team building-ului. Noi ca echipă am avut ocazia să ne sudăm și să petrecem timp împreună, să trăim emoții împreună și să trăim inclusiv această reușită împreună. Spune-mi, te rog, când a pornit acest proiect Caminarte ca și grup coregrafic? Știm că este școală de tango și ai adus mulți campioni în România, campioni mondiali, pentru a îmbunătăți performanța comunității de tango din România, dar spune-ne cum s-a născut proiectul ăsta de grup coregrafic. În primul rând, Caminarte a prins viață în mintea mea la un moment dat când îmi doream să fac ceva mai mult în tango și aveam nevoie, evident, de un suport care să producă aceste schimbări, prin care să pot să aduc maestri din afară, care să primească sponsorizări, care să ne ajute să facem proiecte și în felul ăsta a apărut această idee de Caminarte. Care este Asociația Caminarte, un ONG care numai cu asta se ocupă, cu promovarea tangoului și valorilor tangoului argentinian în România. Și de asemenea cu diseminarea tangoului argentinian în rândul publicului, pentru că este o formă de mișcare foarte benefică, atât pe plan mental cât și pe plan fizic. Și încercăm cu toate proiectele noastre să atragem oameni către comunitatea de tango. Multă vreme mi s-a părut, nu că nu făceam lucruri, evident, pentru comunitate, pentru oameni, dar mi s-a părut că acest Caminarte nu era atât de plin de conținut. Și la un moment dat, crede-mă că nu mai știu, dacă mă uit în urmă, nu mai știu care a fost declicul exact, dar la un moment dat, pur și simplu, lucrând cu oameni în privat să își îmbunătățească tehnica, am început să văd cupluri care s-ar fi potrivit să facă mai multe decât atâta și am început să cuplez oameni și să fac mici coreografii. Și am ajuns la grupulețul ăsta care a rămas după ce am primit niște feedback-uri foarte, foarte faine de la partenerii mei de dans. Mi-au spus că coreografiile mele sunt foarte frumoase și merită să fie prezentate. Am creat într-un final acest grup, care a început printr-un spectacol ce se dorea o gală. Se dorea o gală unde toate școlile din România să fie implicate, au fost invitate
Și din nefericire ne-am trezit că eram doar noi cu momentele noastre, erau doar 6 momente, încă nu apucasem să facem foarte multe momente, pentru că nu este atât de ușor să creezi momente de dans, chit că în public se vede ceva foarte simplu, 2 minute de dans și am terminat, 2-3 minute de dans, însă în spate este o muncă foarte, foarte mare. Foarte, da, grea. Este o muncă foarte mare și sunt evident sacrificii, pentru că oamenii vin de la serviciu, nu și-au dedicat viața dansului și vin de la servicii și vin obosiți. Lucrăm doar o dată de 2 ori pe săptămână, nu este ca și cum tot programul este dedicat repetițiilor și atunci noi ne-am trezit cu aceste 6 numere, eram cu Max, împreună cu Max Van de Voorde, partenerul meu, și stăteam și ne gândeam ce o să facem. Gala era anunțată la Palatul Bragadiru. Și era și o locație. Era și o locație, era un eveniment extraordinar de mare. Deja și public. Și vândusem bilete și asta și ne-am gândit ce să facem. Și tot gândindu-ne ce să facem, am început să cuplăm aceste momente printr-o poveste și să introducem în această poveste și momente de teatru, dans și momente de mai comice și a ieșit un prim spectacol, care atunci avea vreo 40 de minute, dar pentru ceea ce ne-am propus noi în acel moment era foarte, foarte bine. Am prezentat spectacolul Ruptura, deja se numea Ruptura, la Palatul Bragadiru în acest eveniment care s-a dovedit a fi un mare succes, a adus undeva spre 250-280 de persoane, dansatori și non-dansatori de tango, la spectacol au fost și non-dansatori de tango, care au apreciat foarte mult acest spectacol. Îmi amintesc și acum că am avut o foarte plăcută surpriză. Eu nu făceam parte, eu nu eram în spectacol la momentul respectiv. Bine, erai coregrafa. Eram coregraful, dar eu spre deosebire de Max, care a trebuit să fie parte din spectacol, pentru că, ca de obicei, avem lipsă de băieți, eu am putut să fiu în sală și să vezi din afară cum ți-a ieșit creația. Exact, și să-mi dau seama că efectiv toată sala era cumva într-o bulă, ca și cum totul se suspendase, timpul se suspendase, totul era suspendat și oamenii erau acaparați, erau capturați în poveste. Și pentru mine ăla a fost momentul în care mi-am dat seama că asta îmi doresc să fac. Din momentul ăla încolo vreau să aduc cât mai mulți oameni, pentru că asta e formarea mea. Formarea mea este de dansator profesionist, formarea mea este de coregraf, formarea mea este de om de spectacol și mi-am dat seama că asta îmi doresc să fac, inclusiv în domeniul tangoului, oricât de mult, evident că mă întorc către bază, evident că mă întorc către partea de tango salon, scenică, de tango, vorbesc de tango în sine, tango salon, evident că mă întorc la rădăcini, dar prin formarea mea eu mă consider acolo, în tango scenariu. Nu pot să spun, îmi place și tango salonul, îmi place și ideea de milonghera, dar eu aici mă văd pe mine, sincer cu mine, dacă vorbesc, eu aici mă văd. Și mai departe, ca dovadă a performanței tale și a locului unde chiar tu te vezi, s-a născut spectacolul Ruptura complet, în varianta lungă, care a și fost jucat pe 2 scene din București. A fost jucat pe scena teatrului Rapsodia sau Teatrul de pe Lipscani prima dată. A avut un real succes și în rândul dansatorilor de tango, oamenilor din comunitate și în rândul publicului larg. Pentru noi a fost o nebunie, pot să spun, pentru că nu a fost ușor să lucrez cu aproape 20 de oameni. De data asta am intrat și eu în spectacol și lucrurile erau cu atât mai dificile, să fiu și parte din spectacol, să fiu și
în afară pe parte de regie, Max Lumini, împreună eram pe parte de promovare, trebuia să facem foarte multe lucruri odată și să manageriem atâția oameni nu a fost deloc simplu. Spectacolul a fost foarte complex, mai ales din punctul de vedere al luminilor. Evident și coreografie și scenaristică și absolut totul. Dar luminile au fost într-adevăr foarte problematice, mai ales în contextul teatrelor din România, care nu pot să spun că sunt atât de... Max a venit cu gândul că suntem undeva, nu știu, în afară și că luminile de aici vor fi, cu adevărat vor face față, însă nu au făcut față. Noi ce ne doream, era un spectacol gen Disney, în care luminile jucau un rol foarte, foarte important. Practic trebuia să creăm mai multe case și luminile să se aprindă pe rând și a fost dificil, a fost destul de... Da, și pentru că luminile nu și-au făcut treaba la timpul lor, chiar dacă a doua oară s-a jucat mai bine spectacolul, da, dar nu s-a văzut. Din păcate, a doua oară am avut mai mari probleme cu luminile decât prima dată. Prima dată pot să zic că teatrul a avut lumini bune și luminist bun. A doua oară, într-adevăr, am avut de suferit din cauza, spectacolul a avut de suferit din cauza luminilor, cu toate că noi am avut... Dar chiar și așa s-a jucat cu sala plină, și prima și a doua oară. S-a jucat cu sala plină. Oamenii au fost foarte încântați și prima dată și a doua oară. Mi s-a părut, am avut o idee foarte faină ca după ce s-a terminat spectacolul să surprindem publicul și să nu ieșim în culise, să ieșim direct în public. Și nimeni nu s-a așteptat, toată lumea a rămas uimită în momentul în care ne-au văzut că coborâm. Nu înțelegeau ce se întâmplă, au crezut că cumva spectacolul continuă. Deci, practic, a fost prima oară când o asociație, respectiv Caminarte, a creat un spectacol de tango complet. Teatru complet, complex, în proprie regie, proprii lumini, proprie organizare și cu fonduri proprii. Da. Ca să fim corecți, a mai existat un spectacol care s-a numit Luna Tango. A fost creat și organizat, realizat de ACT, din câte îmi amintesc, dacă îmi amintesc bine, că de obicei am emoții când vorbesc și e posibil să uit. Așa, Anca Ionescu și Traian Ionescu. Deci a existat acest concept de spectacol, dar noi l-am dus undeva la next level, la un alt nivel și am încercat ca prin această idee să aducem publicului din România, publicului larg, nu doar celui de tango, da? Pentru că ei ne văd că mai dansăm în milongi, că mai dansăm în anumite evenimente, dar publicul larg din România nu este obișnuit cu spectacole de tango, adevărate de tango. Dacă mi-aduc bine aminte, ai creat și un program de Tango in the City. Deci, practic, Caminarte mai face și spectacole pentru publicul larg, gratuite, în incinta mall-urilor, de obicei pe timp de vară. Este un proiect care se realizează împreună cu Agenția pentru Sport, Agenția Națională pentru Sport. Suntem invitați și ne mândrim că suntem invitați în acest proiect, pentru că este un eveniment care odată în plus prezintă tangoul publicului larg, da? Și prezintă și aceste beneficii pe care le are tangoul. Evident, nu avem timp nelimitat, dar în acest timp de 4-5 ore pe care noi îl petrecem acolo și avem nu doar spectacol, recital și spectacol, avem și o degustare de tango în care publicul poate să vină și să învețe câțiva pași de tango. Un fel de lecție deschisă. Un gen de lecție deschisă. Avem de asemenea... Dar Caminarte totul se desfășoară sub umbrela Caminarte. Sub umbrela Caminarte, evident, în anumite momente colaborăm și cu alte școli și este un lucru pe care eu îl consider foarte benefic, colaborarea între școli, colaborarea între maestri, profesori,
este foarte importantă din punctul de vedere al coagulării comunității. Da. Atâta vreme cât se dorește, desigur că toată lumea este Corect. binevenită. Corect. Revenind la unicitatea proiectelor Caminarte, că iată conceptul acesta de spectacol de teatru tango, primul, unic până acum, premiul, Cupa Mondială Tango to Istanbul pentru grup coregrafic. Prima dată când s-a și introdus această categorie ca și categorie de concurs. Din ce am înțeles, pe locul 2 a fost echipa din Rusia. Așadar, foarte frumos spus de un DJ favorit al nostru, i-am bătut pe turci la ei acasă și i-am bătut și pe ruși. Da. Spune-mi, câte cupluri sunt în acest grup coregrafic? În acest grup coregrafic avem 4 cupluri. Daniela Stoian. Nu, te rog, și nu-mi strica rolul de moderator. Păi, da, n-avem ce să facem pentru că atât moderator cât și dansator. Daniela Stoian împreună cu Vlad Buiculescu sau Valentino Luca, care este disponibil în funcție de disponibilitate, da. Este foarte bine întotdeauna să ai pe cineva de rezervă, pentru că, după cum vedem, se întâmplă unul să nu poată. Așa. Irina Ștefănescu și Daniel Constantin, Ramona Buscoveanu și Mircea Inăchiuc și Raluca Aldea și Vlad Militaru. Deci 4 cupluri de tango. Sunt 4 cupluri pe care le-am format în acest răstimp de 3 ani de zile de când am început proiectul. În momente și funny și drăguțe și de dificultate și de stres. Dar iată că s-a consolidat o echipă cu care poți lucra ca și coregraf. Da. Și o echipă pe care ai și dus-o pe culmine succesului, prima dată pentru România să vii cu un titlu mondial da. obținut la Istanbul, la această categorie. Este o mândrie pentru comunitatea din România, așa cel puțin noi așa sperăm. Considerăm și sperăm că și ceilalți colegi de-ai noștri din comunitate consideră că este un plus valoare pe care noi l-am adăugat. La anul ne dorim foarte mult să mergem în continuare cu acest proiect. Sperăm din suflet ca din ce în ce mai multe grupuri din lume să se anime și să vină să participe, pentru că este un concurs, este o competiție foarte frumoasă, foarte de spectacol, așa. Exact. Pe ce se bazează grupul coregrafic? Adică, din punct de vedere al coregrafiei, sincronul este cel mai important, nu? Ce iese în față în această categorie? Ce o face mai grea, să spunem așa? Din punctul meu de vedere, ca să ai un produs demn de a fi parte dintr-un dintr-un moment escenariu, nu este suficientă tehnica. Este minunată explic pentru tehnica. urmăritorii noștri care nu sunt din lumea tango. Tango escenario este tangoul de scenă, de spectacol. Da. Deci partea tehnică evident că este un must. Este un lucru pe care deja dansatorii trebuie să-l aibă. Dar în momentul în care pui accentul pe tehnică, și tot restul dispare. Da? Din punctul meu de vedere, în momentul în care vorbim de scenariu, vorbim de poveste, în primul rând. Și expresivitate. Expresia corporală, expresia fizică. Deci poveste, a transmite și a introduce publicul în această poveste pe care tu o derulezi, da? în fața publicului. Și pe asta am pus accentul și în momentul în care eu mi-am creat coregrafiile, și atât coregrafiile pentru cupluri, cât și coregrafiile de grup. Pentru mine este foarte important să creez această bulă de care îți spuneam mai devreme, această suspensie în timp în care publicul este efectiv parte din povestea noastră. Și atunci
muzica pe care o aleg este foarte importantă și pun foarte mare accent pe ea, să fie o muzică puternică, dramatică, da? Și pe costume. Asociația evident. Caminarte se ocupă inclusiv de asigurarea costumelor de spectacol, adică nu este așa ceva făcut, știu eu, ad hoc. Deci este un produs complex, da? Un astfel de moment, din punctul meu de vedere, trebuie să fie un produs complex care să armonizeze absolut totul, muzica cu costumele, cu coreografia, mișcarea scenică. Acum acest titlu s-a obținut cu Tangotic. Da, a fost un tango gotic, a fost o muzică alternativă de tango, nu a fost o muzică specifică de tango, a unei orchestre cunoscute de tango. A fost cumva e cunoscută drept Tango of Death, dar ea este, în momentul ăsta, din cauza emoțiilor de a vorbi, am uitat melodia, cum se numește și formația. Este o formație de 4 fete, cum este Amadeusul, așa. Și o să-mi amintesc și o să vă spun și melodia. Și costumele au fost gotice, potrivite, da, gotice. Evident, costumele cu tot, cu măști din dantelă, cu accesoriile fardul, gotice, da, cu mănuși, make-up-ul de rigoare, totul a fost adaptat temei și deci armonizat. povestea a fost completă. Exact. Practic despre asta este vorba în toată această muncă de grup coregrafic, de a crea o poveste în care un grup să fie și în sincron și tehnic corect, ca și tango. Și evident, sincronul este important, ceea ce spuneai tu mai devreme, momentele de sincronizare ale grupului trebuie să fie aproape de perfecțiune. Evident, nici se discută că nu este așa. Dar, încă o dată accentuez faptul că pentru mine este foarte, foarte important ca aceste aspecte să se armonizeze, nu să fie plusat pe tehnică și restul cumva pe locul 2. Să nu transmită nimic emoțional. Da, deci povestea să fie completă și chiar să transpună publicul în acea poveste. Da. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Și mai departe, ce urmează? Pentru ce pregătești echipa Caminarte? Mai departe, eu eram aproape, cum să zic, gata, vreau să spun stop, nu mă mai interesa foarte mult proiectul ăsta. Nu zic nimic. Așa, nu. Însă, eu vreau să dau o săptămână de pauză. N-am avut acest noroc. Pentru că nu te-a lăsat nici echipa. Nu m-a lăsat echipa. Era entuziasmată de acest titlu care este foarte important pentru noi. Da, și într-un fel este bine pentru că în momentul ăsta totul este ținut la cald și deja ne-am apucat de ce va urma. Avem o nouă coreografie, muzica este absolut superbă. Am început să-i lucrez, să-i muncesc și mai zdravăn. Se așteptau astăzi să vină, să începem așa ușor coreografia, dar se pare că a avut o surpriză și a trebuit să muncească. Și de acum încolo, având în vedere că standardul este ridicat, toată lumea din echipă a înțeles că și munca va fi pe măsură, deci vom munci mult mai mult, vom pregăti evenimente și spectacole din ce în ce mai mult și vom veni evident cu surprize, că nu putem un spectacol. Da. La care vom avea și bilete pentru publicul larg? Evident, o să vă spunem toate lucrurile astea la momentul respectiv. În momentul ăsta doar putem să spunem că ne pregătim. Niciodată nu îmi place să dau din casă până când nu sunt absolutamente sigură pe produs. Dar cu siguranță va fi un spectacol, cu siguranță ne pregătim pentru următorul Tango in the City care va avea loc din nou în luna septembrie. Nu mai vorbim despre luna noiembrie când este un mare eveniment al Caminarte, festivalul Puro Tango și care se va desfășura în ce perioadă? Tango, în perioada 20-23 noiembrie.
avem festivalul și cupa. La Terra Events. La Terra Events. Și este a doua ediție a campionatului a Cupei Puro Tango. Anul ăsta, da, este a doua ediție. Doar Anul secțiune trecut, salon? doar salon o să avem și de data aceasta. Anul trecut a fost un prim succes acest eveniment. Am avut cupluri din Italia, din România, Din Moldova? din Moldova. Deci, de fapt, este Cupa Internațională Puro Tango. Este Cupa Internațională Puro Tango. Anul ăsta ne dorim din suflet să avem mult mai mulți participanți, pentru că și premiul este unul foarte catchy. Este vorba despre bilete către Buenos Aires, către Mondialul de Tango. Bilete de avion. An. Din următorul an, evident, din 2026. Deci noi oferim biletele și avem iarăși surprize din Buenos Aires, o companie care produce vestimentație pentru doamne de tango. O să ne dea o rochiță pentru câștigătoare, o rochie de tango superbă. Să nu spui Mimi Pinzon. Mimi? Nu e Mimi, dar de ce te gândești acum te gândești să intri în competiție? Da, undercover eventual, să-mi pun o perucă și să-mi găsesc o altă identitate, să concurez și eu pentru rochiță, dar... Da, iar pentru domni, cei de la Neotango vor da o pereche de pantofi, de pantofi de tango. Deocamdată astea sunt, nu știm până la capăt. Din Buenos Aires. Din Buenos Aires, de Rodolfo Ruiz. Da, de compania din Buenos Aires, care de altfel produce și pantofii noștri. Da, și pantofii noștri, dar mai vrem. Mai vrem. Vorbim cu Max. Așa, deci avem multe mult de muncă. Avem mult de muncă, da, acest festival presupune în sine foarte, foarte multă muncă organizatorică și foarte multe emoții. Anul ăsta o să se țină în sala mare de la Terra Events, este încă o noutate, pentru că anul trecut s-a ținut în sala micuță de la Terra Events. Care nu este oricum foarte mică. Nu e oricum foarte mică, dar nu este micuță. Așa, anul ăsta vom avea la dispoziție 750 de metri pătrați, pe care îi vom organiza superb și cu mese mari, cu scaune. DJ internaționali. DJ internaționali, maestri de primă mână, campioni cu toții, atât... Deci vor preda în cursul workshop-urilor vom avea din și festival. workshop-uri, vom avea show-urile maestrilor în timpul milongilor și vorbim aici de Carla Rossi și José Luis Salvo. Vorbim de Jesus Taborda și Camila? Sau nu, Carla. Așa. Și vorbim de Gioia Abale și Simone Facchini. Unii sunt campioni pe partea de tango salon, unii sunt campioni pe partea de tango scenario, da? Deci avem un podium întreg la Puro Tango. Spune-mi, te rog, la Puro Tango anul trecut au dansat și cei din grupul coregrafic Compania Caminarte. Corect. Și de data asta vom plusa și Caminarte va avea show-uri și mai bine pregătite și mai impresionante decât anul trecut. Avem de asemenea prietenii noștri din Italia care vor veni și anul acesta, invitați speciali, Valentina Guglielmi și Miki Padovano. Ei de asemenea au venit cu studenții lor, da, care au participat la campionat. Sunt o grămadă de iată din nou ceva nou și unic. Au mai fost diverse încercări de a se face campionate. Mă rog, s-a încercat. Dar iată de data asta, prin faptul că se ajunge la a doua ediție a Cupei Internaționale Puro Tango, chiar pentru tango salon, iată că din nou este un proiect Caminarte de succes. Da. Unic și de succes, cum ne-am obișnuit. Spune-mi, vreau să știu
pentru tine, ca și coregraf, ca și președinta Asociației Caminarte, dar în primul rând ca și coregraf al acestui grup, spune-mi, te rog, câtă răbdare îți trebuie și câtă muncă este în spatele adică investești în echipă și răbdare și muncă, cum reușești? Spune-ne ceva. Eu întotdeauna am făcut în viață numai lucrurile care mi-au adus plăcere, mi-au făcut plăcere. Niciodată nu mă apuc de ceva care nu îmi face plăcere și în momentul în care ceva îmi face plăcere, răbdarea mea este cumva până la Dumnezeu și înapoi și dedicarea de asemenea, adică eu pot să pun energie și răbdare până mă epuizez eu. Se lucrează foarte frumos cu acest grup și nu vreau să uit un lucru în momentul în care vorbesc despre grupul Caminarte. Noi am început, așa cum am zis un pic mai devreme, am început de la aproape 20 de persoane. Vreau și pe această cale să le mulțumesc tuturor celor care au fost în grupul inițial, pentru că au depus foarte multă muncă pentru cele 2-3 spectacole. Au depus foarte multă muncă, au depus foarte mult efort și și-au pus timpul la dispoziție și le mulțumesc din suflet că au fost parte din acest proiect minunat și care, cel puțin mie ca profesionist, mi-a adus foarte multă satisfacție, eu sper din suflet că și lor. Evident că nu puteam să rămânem pentru următoarele proiecte cu un număr atât de mare de persoane, pentru că, în primul rând, ca întotdeauna, primează ideea de cuplu, adică nu aveam destui parteneri pentru partenere, pentru fete, din păcate nu foarte mulți băieți, foarte mulți lideri se încumetă să vină și să se prezinte pe scenă și atunci oricât de mult își doresc doamnele să danseze, da, fetele să danseze, este foarte dificil. Dar chiar și așa, a face coregrafie, să explici puțin ce înseamnă, cât de greu este și care este diferența, unde s-au pierdut pe drum cei care au fost inițial în această echipă. S-au pierdut în greutatea de a face o coregrafie, în dificultatea de a... Sunt multe aspecte. În primul rând, noi după cele 2 spectacole, da, cele 2 spectacole au avut darul de a avea o poveste foarte, foarte bine sudată. Această poveste lua un pic fața problemelor majore care există, acestea de a nu avea cupluri pentru a face un produs tehnic la un anumit nivel. Da? Deci este una să facem acel spectacol unde aveam tema care fura foarte mult din partea asta tehnică. În momentul ăsta, cuplurile care au rămas au înțeles că pentru a ajunge la un anumit nivel de profesionalism și tehnică, trebuie să aloce mult mai mult timp, mult mai multe antrenamente, mult mai multă concentrare și mult mai multă dedicare acestui proiect. Deci noi practic am rămas acum cu perechile care în primul rând sunt sudate și cu perechile care chiar pot să meargă mai departe și să intre în competiții. Au motivație, muncesc, chiar își dau interesul și sunt și motivați, bineînțeles, prin această cupă mondială. Și mai este o treabă care iarăși e foarte, foarte importantă și anume este ideea de a înțelege că în momentul în care ești parte dintr-un grup, ești ca o piesă, ca un angrenaj, da? Nu ești unitar, da? Ăsta este un lucru psihologic pe care nu toată lumea este neapărat în stare, Doamne ferește, nu, este vorba de, nu este pregătit să-l accepte. Adică te referi la faptul că majoritatea cuplurilor își doresc într-un mod, am spune puțin egoist, de a face ei și de a ajunge ei, nu adică nu sunt dispuși să pună energia la bătaie într-un grup. Într-un grup și nu înțeleg ideea de energie de grup, înțelegi? Și nu vorbim neapărat de cupluri în sine, cât vorbim de persoane și de persoane în sine. Da? Deci... Da, până înveți probabil să te accepți
unul pe celălalt, Evident, cu bune și cu rele, că nimeni ceea ce nu nu este perfect. simplu. Nu este simplu deloc, e și o componentă psihologică, Evident. nu? Iar tu din poziția ta de coregraf trebuie să cumva să echilibrezi, să balancezi și aceste lucruri, nu? Exact. Deci ai și o muncă psihologică în toată povestea asta. Da, pentru că de foarte multe ori, chiar și grupul care a rămas în momentul ăsta, de foarte multe ori membrii se trezesc că uită această componentă de grup și încep să devină unitari și să privească lucrurile așa. Și atunci trebuie pur și simplu readusă această stare, această energie de grup și de asta spuneam că pentru mine a fost un plus ieșirea la Istanbul și din punctul ăsta de vedere al team building-ului, da? Pentru că ca în orice, este importantă colaborarea în O să arătăm echipă. și o fotografie din fața hotelului cu cupa, unde chiar acest titlu a unit efectiv echipa și le-a dat o motivație, adică De acum încolo, da. să fii primul care face lucrul ăsta, să ai un coregraf, pentru că aceste lucruri n-ar fi fost posibile fără cineva care să-și dedice timpul unui grup coregrafic, adică în speță tu, coregrafie. Corect, și nu doar atât. suntem Asociația Caminarte, care a sponsorizat deplasarea la Istanbul. Iată câte lucruri minunate se întâmplă în această asociație Caminarte. Asociația Caminarte a acoperit costurile cu deplasarea și cu șederea pe timpul concursului, dar nu vreau să uităm în momentul ăsta sponsorii, oamenii care au făcut posibilă și companiile care au făcut posibilă cu adevărat, cum să zic, realizarea acestor obiective ale noastre, pentru că eu pot să-mi propun foarte multe lucruri, dar dacă acești oameni n-ar fi crezut în noi, și vorbesc aici despre, în primul rând despre Dakoda, da? Ana Maria Oriță, prietena noastră, care a crezut în mine de la bun început, de când ne cunoaștem, a crezut în mine și de fiecare dată m-a susținut în proiectele mele și ea este unul dintre pilonii evenimentelor datorită căreia pe care noi ați putut să vă desfășurați activitatea și să faceți aceste... Exact, deci și să facem tot felul de evenimente frumoase, închirieri de săli, de saloane care la noi sunt foarte scumpe. Adică dacă faci o diferență între ce se întâmplă la noi din punct de vedere al banilor și ce se întâmplă, de exemplu, la Budapesta, nu mai departe, unde eu cumva am venit chitită pe ideea că vreau și eu evenimente de mare amploare, vreau și eu evenimente elegante, superbe. Da, dar pentru asta este necesară sponsorizarea. Este nevoie de foarte mulți bani. Chiriile pentru spațiile astea, pentru saloanele astea sunt absolut exorbitante. Și atunci, cred că asta, chiriile sunt cea mai mare problemă. Spune-mi, te rog, ca și sponsor, cei care vor să sponsorizeze asociația și aceste minunate proiecte ale unor campioni mondiali până la urmă, unde pot vedea detalii? Este un site, nu? Este www.caminartetangoevents.ro. Acolo regăsesc toate evenimentele asociației. Da. Și asociația, bineînțeles, și acolo se găsesc și toate detaliile, unde ne găsiți. Ai și pagină de Facebook, Raluca Aldea, sau ți se poate scrie și în privat, pentru cei care doresc să participe cu donații, sponsorizări la proiectele Caminarte. Absolut toate donațiile și toate sponsorizările care ajung în Caminarte sunt folosite exclusiv pentru organizarea acestor evenimente frumoase, atât pentru comunitate cât și pentru proiecte unice. Și proiecte, ca dovadă. Ce a făcut Asociația Caminarte a venit cu Tango World Cup. Da, evident că și de acum încolo ne dorim în continuare să producem bucurie în sânul comunității. Spuneam de sponsorii noștri în afară, pe lângă Dakoda, care este poate principalul sponsor, ar mai fi CT Trailers. CT Trailers. Trailers. Da, CT Trailers, așa.
Grădinariu și emoțiile. Așa. Grădinariu și Maschinenbau. Maschinenbau. Da, deci avem 4 sponsori care cred în noi și cred în ceea ce putem să facem și le mulțumim din suflet, pentru că fără ei, oricât de multe idei am fi avut noi, cu mai mare greutate probabil că ar fi devenit realitate. Dar iubitorii artei, cine dorește, este publică, nu? Asociația. Da, este publică asociația, vă așteptăm și pe, dacă sunt probleme și pe pagina de Facebook, pagina de Caminarte? Caminarte, da. Sau pe pagina ta Raluca Aldea. Sau pe Raluca Aldea, pe oricare dintre ele, vă rugăm să ne contactați și vă vom oferi toate detaliile. Da, în continuare suntem cu gânduri mari și cu planuri mari. Este minunat și cred că și echipa te iubește foarte mult, chiar dacă de multe ori, ca la școală, a venit profesoara și deja începe un pic de stres așa, dar în spatele tuturor lucrurilor trebuie să vedem că echipa te iubește foarte mult și dacă nu ar fi fost această consolidare, această echipă consolidată, care să aibă un coregraf propriu, care să aibă o asociație care să-i susțină pentru a putea participa, care să aibă o sală de repetiții, că aveți sala voastră de repetiții. Da, sala noastră la Shape Divine. La Shape Divine. Îi mulțumim de asemenea. Iată că toate lucrurile astea, cumva universul le-a pus cap la cap, în așa fel încât echipa să fie completă și condițiile. Exact. Așadar, așteptăm în continuare să vedem noi spectacole, noua ediție a Festivalului Șacupei și așteptăm noi medalii pe plan internațional. Noi sperăm din suflet să vină cât mai multe grupuri la competiția de anul viitor. Vrem de asemenea să ne pregătim cu mai multe categorii. Competiția de anul, despre care competiție vorbim? Despre Tango to Cup, la care am fost anul ăsta, să vină mai multe grupuri coregrafice. Pentru că noi nu avem grup la competiția noastră, avem doar Tango Salon. Tango Salon. Așa. Pentru că, evident, o competiție mai mare te motivează și mai mult. Și poate și în alte părți din lume, odată ce această categorie a fost introdusă și iată, vremurile s-au schimbat, inclusiv în tango, se dorește mai mult, se dorește o performanță mai mare, da? Poate probabil că vor exista și la Buenos Aires sau în alte locuri din Europa. Mi se pare că cei de la Tango to Cup, Tango to Istanbul au făcut un prim pas într-o direcție foarte faină, pentru că mi-amintesc de la dans sportiv cât de aplaudate erau aceste, la noi la dans sportiv, pe vremuri se numeau competiții de formații. Da, aici în tango se numesc de grupuri. Grupuri coregrafice. Grupuri coregrafice, exact. Sunt extrem de spectaculoase și animă foarte mult publicul. Tocmai cumva de acolo, și pot să spun că un mentor în această direcție este Costin Mihaiu, fostul meu profesor de dans sportiv, antrenor de dans sportiv. Și un om pe care îl îndrăgim. Un om foarte fain. De acolo am înțeles ideea de complexitate și temă. Da? Deci el mi-a insuflat această idee de complexitate a grupului și tema grupului, tema dansului. Vedeam acolo cât de importante erau aceste două componente în cadrul competițiilor, unde veneau din toată lumea și mai ales cele mai importante în materie de formație erau Rusia și Moldova. Da. Moldova avea o competitivitate foarte, foarte bună la momentul respectiv pe formații. Oamenii erau ca un ceas. Ca un ceas. Și cu toate astea, de foarte multe ori, cupa a fost luată de noi, unde mai vedeai câte o mică greșeală așa tehnică sau mai știu eu, dar era important acest aspect al temei, acest aspect al poveștii. Exact. Poveste. Da, și de asta spun, îmi doresc din suflet să văd că
Se produce din ce în ce mai mult competiție de grupuri, pentru că eu, sincer, împreună cu grupul meu, ne dorim să participăm cât mai mult. Ce să spun, mult succes ție și echipei Caminarte, acestui grupal coregrafic care ne-a adus prima oară pentru România titlul de Tango to Istanbul World Cup. Și sperăm să te avem alături de noi și cu noile titluri sau cu noile spectacole pe care oricum vor fi făcute public, deci cei care ne urmăresc vor putea să vadă pe paginile Caminarte evenimentele următoare. Sigur. Îți mulțumesc mult! Cu mult drag și mulțumesc din suflet pentru invitație.